Я вот мечтаю поскорее в Штаты уехать. Да, пацаны, нам бы выжить. Роли, роликсы, у каждого своя роль, свои комиксы. Вот тебе от бати на память часы, сын. Роли, роликсы, у каждого своя роль, свои комиксы. Вот тебе от бати на память часы, сын. Роли, роликсы. Cine spunea că Priusul nu poate să învârtească? Numai că deodată ție viteză cu dânsul. Nu plânge. Eu sunt Prius Mitel și nu pot să mă învârtesc. Nu mă dați pe mâna la moldoveni, că ăștia mă chinuie. Ăștia învârți. Vasile, pe normal sau prin net? Mie nu-mi place. Mie nu-mi place. Știi cât se uită la ghețul meu, doamne? Băieți, nu mă filma când eu fumez, eu și nu fumez. Noroc, mafia, e cam așa arăta drifturile de vinerea mai trecută, când noi am vrut să ducem BMW-ul nostru să driftuim și noi un pic. Numai că timpul de afară era, adică predispunea spre drifturi, însă era să ne încurci foarte tare să ajungem acolo. Eu cred că nu era să ajungem, pentru că noi avem cauciucurile de vară la BMW. De fapt, ele cândva erau de vară, acum ele s-au transformat în slick-uri, în fel de. Vlogul ăsta l-am făcut ca să vă spun în primul rând că în sfârșit pelicurile s-au pornit, adică câștigurile voastre s-au pornit spre voi, așa că așteptați-le în viitor apropiat. A doilea lucru care vreau să vă amintesc este că duminică ne vedem la cursa de off-road. Cine nu o să poate să vină, noi o să filmăm și de acolo o să facem un vlog ca să vă arătăm cum a fost. Sper că o să fie foarte interesant, dar cine puteți, veniți pentru că o să fie vesel. Alt lucru pe care am vrut să vă spun, că noi sâmbătă trebuia să venim în Iași, să filmăm o mașină, dar timpul până când nu ne chiar permite treaba asta și am hotărât să venim peste o săptămână sau peste 2. Așa că vreau în comentarii să adăugați cine este din Iași și ar fi disponibil să ne întâlnim acolo. Nu facem un mare offline, dar am putea să ne întâlnim acolo, să socializăm, să bem o cafea, să încleiem stickere pe mașini și așa mai departe, pe lângă faptul că noi o să filmăm un test drive acolo. Și ca de obicei, abonați-vă la canal, distribuiți video ca să vadă cât mai multă lume, puneți-ne un like, comentați și urmează foarte multe test drive-uri interesante, unul dintre care l-am filmat chiar ieri, am filmat un Mercedes W211, cred că o să vă arătăm și câteva cadre cum l-am filmat și пока! E ca cam așa filmăm noi, ca debili. În schimb, sper să spunească interesant. Извелены наружу и кричат все, типа нет войны.